Acțiunile oamenilor legii menite să prevină accidentele rutiere le-au venit de hac unor tineri iubitori de adrenalină. Aceștia au fost prinși de polițiștii rutieri în timp ce se întreceau cu mașinile pe un drum național, respectiv în afara localității Bumbești-Jiu. Au fost duși imediat la sediul poliției, acolo unde au fost înștiințați că riscă să-și petreacă între 3 luni și 1 an în spatele gratiilor. La data de 30 iulie anul curent, polițiști din cadrul serviciului rutier Gorj s-au sesizat din oficiu cu privire la faptul că 2 tineri de 22 și 31 de ani din municipiul Târgu Jiu și un tânăr de 24 de ani din orașul Novaci au participat în calitate de conducători auto cu autoturismele personale la întreceri neautorizate pe drumul național 66 în afara localității Bumbești-Jiu. Tinerii au fost conduși la sediul poliției pentru continuarea cercetărilor, în cauză fiind întocmit un dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de participarea în calitate de conducător de vehicul la întreceri neautorizate pe drumurile publice. Polițiștii recomandă șoferilor mai multă prudență în trafic. Cei care participă la astfel de întreceri neautorizate vor fi sancționați drastic. Polițiștii recomandă conducătorilor auto să respecte prevederile legale privind circulația rutieră pe drumurile publice pentru prevenirea accidentelor cu consecințe grave. Conform articolului 339, aliniat 2 din Codul Penal, participarea în calitate de conducător de vehicul la întreceri neautorizate pe drumurile publice se pedepsește cu închisoare de la 3 luni la 1 an sau cu amendă. Urmează ca în cursul zilei de astăzi să fie stabilită pedeapsa pe care cei 3 o vor primi.